cine o fi la ora asta? Nu știu, iară cine. Ah, mamă sacră, hai înăuntru. Copii, bună ziua! E maică-ta. A, e mama? Da. Bine ai venit, mamă. Intră în faci? casă. Păi, Intră în uite, casă, m-am mamă. Ce gândit faci? să vin la voi să văd cum sunteți și am adus un Mulțumesc, cadou mamă. frumos lui Georgi. A, Mamă, George. Crăciuniță. Vezi, mă? Tu n-ai fost în stare să-mi iei o floare. Suculeț, puiul meu. suculeț. N-ai fost în stare să-mi iei o floare. Încă Am trebuie să mai norocul. Bine că ai venit, mamă, că n-am mai mâncat de vreo Da. o săptămână. Uite ce ne-a adus. Cafea? Dar noi avem capsule. Da, ai luat de aia ieftină. Da, e bine, e bună. Nu pot să rămâi pe la noi să ne faci și nouă o ciorbă, o supă. Acum că a venit frigul. O jumătate de oră, mai mult nu. O jumătate de oră. Nu, eu ziceam să stai la noi astăzi. Dragul mami, ți-ai ales cea mai frumoasă floare, care știe să gătească cel mai bine. Prea Așa că Nu apaniază-te facem cu locheai, mamă. Vezi? Învață de la ea. Uite, trebuie să vină soacră mea să-mi ia floare. Ha? Tu nu ești în stare să-mi iei o floare. Îți ia la cununia nesămțitule. civilă. Da, nici atunci. Cred că totul trebuie să-mi iei. Că el nu e în stare, uite, să-mi aducă o floare știe de Crăciun. Fata mea, floarea mea, nu știe să aleagă. Roșu ăsta, vezi ce frumos e? E super frumoasă, e Crăciuniță și chiar de asta mi-am și dorit. Vezi, de-aia ți-am Nu și ești în cumpărat. stare, ai rămas cu sucul ăla în mână. Hai să pe băiatul mami, că trebuie să... Du-te, fă la maică ta o cafea mie. Stai și te uiți la mine. Eu lăsați-mă în pace că eu plec de acasă. Ia uite ăsta. Unde să pleci, mă? Vino încoa. Tu vă dați și că nu Vino mai- mă încoa. Ei, mai bine, hai.